Răzvan, povestește-ne despre actul de siguranță. Bună ziua, vă mulțumesc! Pentru un autor minor am primit destul de multe laude și vreau să fiu primul care vă urează Crăciun fericit, pentru că în preajma sărbătorilor orice fraier poate să facă treaba asta. Așa, să vă explic cum e cu cartea. E o alcătuire din lucruri pe care le-am scris de-a lungul timpului. Eu m-am apucat de scris la țară, de fapt. Am avut o evadare sincer. Încă mă mai întreabă oamenii dacă mai crezi la țară și se miră să mă vadă pe la oraș. În sensul ăsta am avut așa o fugă de oraș la un moment dat și acolo, fiindcă nu făceam mare lucru în afară de băut vișinată, am apucat să scriu. Și prima poveste pe care am scris-o de altfel, cred că a și fost legată de o seară la țară cu niște, cu o vizită la o baltă în care am spălat un cal. și am cântat ceva, un cântec pe care știu de la taica meu, care se numește O caut pe stâncuța, că îi place Oguța Luța. Mă rog, asta era înapoi cu despre sat. Așa s-a născut acest text. Nu mai știu dacă l-am pus în carte. Și apoi am continuat să scriu lucruri mici. Apoi am ajuns la evenimentul zilei, unde am scris vreo 5 ani, cred. Legat de orice, eram pe freestyle, așa. Și apoi am trecut prin toate alea. Dilema, Cațavencu, mă rog, sunt multe locuri, plus blogul. Și plus alte lucruri pe care le-am făcut în zona digitală. Am scris pe Twitter, pe Facebook, mi-am notat tot felul de lucruri prin carnețelele mele. În general s-au adunat foarte multe lucruri mici și nu-mi place să scriu lung, pentru că n-am răbdare nici cu mine, nici și mă gândesc că nici alții n-ar avea cu mine. Și atunci mi-e mai simplu așa. Deci cartea este o alcătuire deloc cronologică, mai degrabă bazată pe niște teme recurente în viața mea, pe unele le-am încheiat, cum ar fi cretinii, pentru că nu e nimic de făcut, nu de altă, pentru că aș mai avea ceva de adăugat. Și capitolele care nu au un nume, inițial când am așezat textele, aveau niște mici ghiduri de utilizare. Conțin niște teme de obicei contrastante sau antagonice. În unele este vorba despre viața modernă versus viața la țară, în altele despre Dumnezeu și viața modernă sau orice altceva care contrazice credința sau pur și simplu chiciul care însoțește partea asta de credință la noi. Și România veche versus hipsteri, lucruri care se bat de obicei cap în cap și care creează un conflict interior între texte, astfel încât poți să treci ușor de la o stare la alta. Lucru pe care l-am făcut și eu, evident, uneori la distanță în timp, dar încercând să-mi păstrez umorul. Sunt niște zone puțin mai încrâncenate în carte, mai greu de dus sau mai apăsătoare, dar probabil că au făcut parte și ele dintr-o perioadă a vieții mele sau subiectele nu puteau fi tratate cu același umor cu care aș vorbi despre urzici, de exemplu. Se credea destul de mult și lucru care mie îmi plăcea. Eram copil și eram foarte deschis la tot felul de experiențe din astea și mă bucurau foarte mult pe asta, să fie adevărat. Mă rog. Și de acolo s-a construit papila mea, să spunem, și plăcerea mea pentru mâncare și mai ales plăcerea pentru a asculta povești. Pentru că se spuneau foarte multe povești. Oamenii comunicau altfel, neavând alte mijloace la îndemână, vorbeau unii cu alții. Acum e puțin mai complicată situația și de asta încercăm să comunicăm prin orice mijloace, inclusiv prin această carte. Așa că, pentru mine, partea asta, deși în esență sunt un... Deci nu vă vine să credeți, dar eu sunt o persoană timidă, introvertită. Radioul m-a ajutat să vorbesc puțin mai bine, dar altfel nu aș vorbi cu nimeni. Și am încercat să aduc în carte tocmai acest fond pe care l-am descoperit în copilăria mea și care făcea parte dintr-o lume extrem de colorată, cum era Brăila atunci, în care conviețuiau în bună pace toate națiile principale, nu știu, sunt vreo 7 biserici sau ceva de genul ăsta, adică au și bulgarii și armenii și, și turcii, în fine, toată lumea e acolo. Am mâncat pască evreiască în copilărie, dacă nu era invitat la toate sărbătorile și plăcea pască evreiască și asta era micul meu dejun întotdeauna. Deci lumea era foarte
foarte amestecată și de asta am cunoscut foarte mulți oameni și foarte multe povești. Și pasiunea asta de a comunica mă face să... m-a ajutat, de fapt, sau am reușit eu în timp să-mi păstrez această privire și curioasă și candidă asupra lumii, pentru că eu găsesc că esențele tari sunt în zonele astea micuțe, în detalii, dar altfel nici nu pot să privesc bine ansamblele, nu pot să creez tablouri eroice de tip Tolstoi și cred că nici cititorul modern nu mai are răbdare pentru chestia asta. Și atunci am încercat să le scriu repede, rovent și păstând nuanțele care transmit ceva din emoția pe care am simțit-o eu văzând, ascultând sau trăind acea întâmplare. De asta stilul meu literar, să spunem că este minimalist, nu mă consider scriitor și nici n-am încercat să fac literatură. În sine nu îmi place literatura atunci când devine o chestie stilistică, ci mai degrabă o cale către un adevăr care trebuie spus urgent și care îl poate atinge pe celălalt și îl poate emoționa. Cam asta mi se pare a fi rolul literaturii, în niciun caz în faza sau narcisismul domnului care o să ajungă în cele din urmă un bust, pe care se așează porumbei și știm ce fac porumbei. Așa. Bun. Acum, în carte o să vedeți că se face o tranziție destul de rapidă la o atmosferă diferită de la un capitol la altul. Partea asta cu umorul funcționează probabil în primele 4 capitole, în care se dezbat chestii importante, de la băutură la întâmplări cu tâmpiți, lucruri construite contrastant, în care pornesc la o poveste haioasă și la final se transformă într-o dramă și reușești, adică există o poveste în carte, se numește Drama din și 10 cuvinte, cred. Și este o poveste pe care am trăit-o pe forul unui spital. Și nu vă povestesc, o să vă las să o descoperiți. Și este o întâmplare care pe foarte mulți i-a făcut să mărturisească, după ce au citit-o, că au râs și s-au simțit foarte vinovați în același timp. Unii au și plâns, dar au și râs. E puțin amestecată povestea. În primul rând, ea are figura autorului pe copertă, desenată de o graficiană pe care am descoperit-o pe internet. Și mi s-a spus de la editură, când am propus chestia asta, că mulți autori nu vor să aibă figura pe copertă. Și am întrebat de ce. Și m-au zis că există o problemă, pentru că foarte multă lume folosește Instagram și social media în general. Și vara, când lumea citește la plajă, în special fetele, își fac poze cu figura autorului întinsă pe șezlong și evident ea ajunge într-o zonă pe care nu vă o arăt aici. Și am râs, na, cum se râde în astfel de situații. Și am zis, totuși, hai să încercăm și de asta mi se pare că e chiar foarte bună cartea, pentru că autorul nu se vede complet, este pe jumătate scufundat, așa, în mediul ambiental. Și a doua poveste este că prima reacție de după citirea cărții, pentru că știam, am construit-o astfel încât să fie un obiect seducător. Și ea este o carte frumoasă. Mie îmi plac cărții, am crescut într-o casă cu o bibliotecă obsesiv de mare și am și citit mult fiind copil, pentru că nu prea aveam altceva de făcut și nu regret nimic în sensul ăsta. Și îmi plac cărțile foarte mult. Cărțile pentru mine sunt niște obiecte frumoase în sine și senzuale. Îmi place mirosul de carte, îmi place să mângâie o hârtie, îmi plac lucrurile astea. Și atunci când am făcut carte, am avut noroc de o editură care a avut grijă de mine și am ales împreună hârtia, care e minunată, se văd ilustrațiile foarte bine, îți vine să o numi așa, e o carte foarte, foarte sexy în felul ei. Și mă distram pentru că îmi imaginam foarte tare o luptă între cartea mea și alte cărți care se citesc seara la culcare. Și imaginam un cuplu care se așează în pat să citească și inevitabil, cel care citește cartea mea nu prea, adică sunt puține șanse să nu râdă, pentru că sunt niște multe intermețouri între texte, astfel încât să rup puțin atmosfera și să faci mai ușoară trecerea la ceva mai greu sau la ceva mai ușor. Și alea de obicei sunt lucruri foarte scurte și tâmpite așa, adică te cam fac să râzi.
Și îmi imaginam că sunt puține șanse ca persoana care citește cartea mea să nu râdă și să nu disturbe pe celălalt, care probabil citește Tolstoi sau Cărtărescu sau nu? Alți autori minori. Și m-am gândit că, inevitabil, cartea mea va sabota cealaltă carte și îmi doream în adâncul sufletului să primesc confirmarea. Și după ce a apărut cartea, am început să primesc mesaje de la cititori, cititoare, care spuneau că da, înainte de culcare se citește și scena este identic reprodusă de mai multe mesaje. Eu citesc cartea ta, încep să râd, ălalt se enervează puțin, zice, dar ce gagă de râs de atât dacă proasta? Nu? Și ea zice, hai să citesc, nu că n-am chef să-mi citești, lasă-mă în pace să citesc, râzi în altă parte. Până la urmă, omul trebuie să lasă cartea jos, ascultă ce îi se citește, râde și el și lucrurile merg mai departe înainte, în sensul că lasă cartea pe notieră și toată lumea se concentrează pe cartea mea. Mai departe mai este un lucru care mi se pare foarte important și l-am testat acum, mă rog, de-a lungul timpului, uitasem că s-a făcut un alt, nu eram conștient de chestia asta. Cartea reușește să funcționeze în foarte multe zone demografice, să spunem. Adică ea comunică foarte bine și cu grupe diferite de vârste. Merge foarte bine și pentru tineri care citesc cu surprindere. Am avut întâlnire cu niște elevi de liceu care mi-au pus niște întrebări, nu mai știu ce nu înțelegeau, erau niște chestii astea de pe vremea lui Ceaușescu. Dar în rest se părea că totul pare foarte normal și erau foarte curioși să descopere o lume despre care nu știu nimic, în care nu-i așa, nu exista internet și oamenii comunicau și existau povești. Și cred că, de fapt, este și un pretext bun de a-i ajuta pe cei tineri sau cei mici să descopere gustul lecturii. Pentru că sunt lucruri ușoare și care te trimit de asemenea la multe alte cărți. În carte este vorba despre niște cărți care mi-au plăcut sau care îmi plac foarte tare în continuare, despre care mi-am făcut plăcere să scriu. Și cred că este un început foarte, foarte bun. A descoperit tot felul de alte lucruri, inclusiv mâncare. Mă rog, e mai puțin vorba despre mâncare, dar e și ea prezentă. Cel mai important a fost și că cineva m-a explicat la un moment dat și valoarea despre mezoterica apului de siguranță, care este un protector foarte puternic împotriva foamecilor și tot felul de lucruri din astea. Mă rog, n-am ajuns acolo. Este un obiect care pare blânduț și frumos. Și rotunjit, așa, e pare foarte inofensiv. Mulțumesc și eu. Da? O să gândesc. Daria, cum sunt tine? Pentru tine vrei autograful sau și pentru mami? De mami cum o cheamă? Iulia. Iulia, așa. Atunci o să vă dau pentru, și pentru tine și pentru mami, da? Nu, da, așa.